Bună, dragii mei, bine ați venit la previziunile voastre pentru energia lunii septembrie. Acestea se aplică tuturor celor care au soarele, luna și ascendentul în rac. Să vedem așadar despre ce este vorba pentru voi dedicat. Prima veste bună este că pe 3 septembrie Venus își reia mersul direct în Leu în casa voastră a doua. Venus, planeta iubirii și a banilor, în casa a doua, în semnul Leului. Să vedem despre ce este vorba. În perioada de retrogradare, încă din iulie, am spus că Venus poate aduce emoții din trecut, oameni din trecut, locuri din trecut. O perioadă de retrogradare înseamnă introspecție. Dar Venus, în esența sa, este o energie magnetică, iar Leul este semnul bucuriei, al creativității, al pasiunii, al iubirii, al romanței, al copiilor, al creativității. Casa a doua are legătură cu emoțiile noastre, cu stima de sine, cu banii și finanțele noastre, cu modul în care noi suntem remunerați sau de unde ne câștigăm banii și cum îi cheltuim. Așadar, încheiind un ciclu de 8 ani, încă din 2015, Venus acum ne dă prilejul și ocazia să vedem ce iubim noi cu adevărat, pe ce punem preț cu adevărat, pe ce anume cheltuim, care este valoarea noastră și pe ce punem noi valoare și cum ne simțim noi în raport cu banii, care este modul în care tratăm noi energia banilor în viața noastră. Poate ați avut ceva restricții la nivel financiar care au implicat copiii. Acestea se pot rezolva acum. Sau poate copiii voștri au nevoie de ajutor și acum îi puteți susține. Poate înainte nu erați conștienți că risipeați banii pe mici plăceri și că nu era neapărat nevoie să cheltuiți acei bani. Iar această perioadă v-a adus un nivel de conștientizare, să deveniți un pic mai serioși sau mai atenți la resursele voastre. Aici Venus, în perioada de retrogradare, s-ar putea să vă fi făcut pe voi conștienți de faptul că aveți o stimă de sine joasă sau că nu vă iubiți suficient de mult și că poate cheltuiți bani sau folosiți resursele pentru a vă face mici bucurii, tocmai pentru a vă simți mai iubiți. Sau că poate faceți cadouri oamenilor din jurul vostru ca să le demonstrați iubirea, pentru că acesta este limbajul vostru de iubire. Acum, oamenii care au apărut în viața voastră, dacă ați reluat vreo conexiune din trecut, pot să plece. Am spus asta și în iulie, tocmai pentru că Venus a adus conștientizarea aici, în sensul în care nu ai nevoie de nimeni din exteriorul tău să te simți fericit și iubit, ci trebuie să te iubești tu pe tine însuți în primă fază. Sau poate acum în sfârșit vă este clar ce vă bucură pe voi cu adevărat. Poate conștientizați că nu lucrurile materiale vă aduc bucuria în această viață, ci sufletul. Casa 11 este casa viitorului, a planurilor noastre de viitor, a idealurilor noastre, a grupurilor sociale din care facem parte. Jupiter, când v-a activat în primă fază casa 11, v-a arătat imaginea de ansamblu despre cum poate fi viitorul vostru sau poate v-a tras niște semnale de alarmă. Iar acum, în perioada de retrogradare, vă spune, stai puțin pe tușă și gândește-te de 2 ori înainte de a acționa. Uită-te bine în jurul tău și vezi dacă faci parte din grupurile sociale potrivite ție pentru viitorul tău. Arată-mi lângă cine ești ca să-ți spun cine vei deveni în viitor. Tot aici voi îl aveți și pe Uranus retrograd acum, care spune trezește-te, conștientizează lucrurile pe care le ai acum sau drumul pe care ești. Este cu adevărat acesta drumul tău și menirea ta? Jupiter ne arată imaginea de ansamblu și concluzia cu înțelepciune și ne atrage atenția asupra faptului că viitorul nu este scris, dar că noi, prin deciziile noastre și prin modul în care ne organizăm în viața aceasta, putem să ne-l facem mai bun. Uranus vine cu reformă financiară și este important să vedeți acum din ce comunitate faceți parte pentru a vă susține și în viitor. Puteți avea parte de reușită, atâta timp cât mintea vă este limpede și cât deveniți conștienți, poate de tiparele repetitive pe care le aveți. Mai departe, pe 14 septembrie, are loc evenimentul de lună nouă din Fecioară, din casa voastră a treia.
Aici, în casa a treia, îl aveți și pe Mercur în perioada de retrogradare până pe 15, care poate v-a tăiat comunicarea sau ați comunicat greu cu cineva. La nivel de familie extinsă ați avut poate neînțelegeri, nu ați avut claritate, ați avut poate conflicte cu vecinii, nu ați putut să vă înscrieți la cursurile pe care le doreați. Ați fost foarte mult timp pe drumuri și drumurile voastre nu aveau un rezultat dorit, nu reușeați să rezolvați chestiunile pentru care vă porneați la drum. O lună nouă aduce planuri noi, ocazia să ne facem planuri noi. Iar Fecioara este un semn strategic, organizat și foarte bine ancorat în realitate. Aveți acum oportunitatea, pe cât se poate de serios, vă faceți planuri noi, concrete. Unde merg, ce fac, unde pierd timpul, ce studiez acum pentru viitorul meu, către ce mă îndrept, ce vecini am în jur, ce prieteni, care este relația mea cu familia extinsă, cu rudele apropiate. Doresc să fiu aici, îmi place acest lucru. Noi intenții, poate chiar să vă și relocați. Pe 15, după cum spuneam, Mercur iese din retrogradare. Mercur este modul în care gândim, modul în care vorbim. Se ocupă și de tranzacții. Poate ați dori să achiziționați ceva și nu ați putut în această perioadă, sau poate vreo achiziție pe care ați făcut-o a avut nereguli. Acum se pot toate acestea lămuri. Puteți avea un rezultat concret favorabil în chestiunile legate de tot ceea ce am enumerat anterior. Să vă împăcați cu cineva, să fie mai bună relația cu familia, să fie mai bună relația, de fapt, cu rudele, să fie mai bună relația cu vecinii, cu comunitatea din care faceți parte, cu studiile, cursurile, seminariile la care poate vreți să participați sau să aveți o mai mare claritate mentală, să vă simțiți mai odihniți. Pe 23 septembrie, Soarele se mută din Fecioară în Balanță, în casa voastră a patra. În casa în care locuiți, spațiul locativ, rădăcinile voastre, trecutul vostru, familia voastră, proprietățile voastre. Balanța este un semn al echilibrului, iar aici vouă va intrat nodul sud sau karma, acțiunile, modalitatea în care ați acționat până acum, lucrurile pe care le aveți de conștientizat și de eliminat din viața voastră. Soarele aici aprinde reflectorul și vă face conștienți de relația pe care o aveți cu cei cu care locuiți deja. Sau vă puneți întrebări dacă locuiți acolo unde trebuie, dacă vă face plăcere să stați aici, să fiți aici. Poate este nevoie să petreceți mai mult timp acasă pentru că v-ați ignorat familia sau ați fost foarte mult plecați pe drumuri. Nodul sud spune este vremea să te așezi la casa ta. Care este casa ta? Sau este vremea să conștientizezi că trebuie să te aduni, trebuie să faci curățenie în relații, trebuie să devii conștient de oamenii pe care îi ai în jur și cum te raportezi tu la aceștia, cum ești tu cu tine, cum ești tu în raport cu ei atunci când ajungi la tine acasă. Aici mai pot apărea chestiuni legale legate de spațiul vostru locativ. Puteți să vindeți, puteți să vă achitați niște datorii, să spunem, puteți să vă eliberați de o povară care are legătură cu locuința voastră. Toate aceste lucruri sunt posibile. Și mai departe, pe 29 septembrie, avem luna plină din Berbec, din casa opusă, din casa a 10-a. Luna plină vine cu eliminare, finalitate, detașare sau cu nevoia de a vindeca ceva, de a repara ceva, de a conștientiza ceva. Berbecul este un semn impulsiv de foc, este un semn care acționează. În casa a patra, în Balanță, se regăsește Marte, guvernatorul Berbecului. Aveți clar o dinamică legată de timp pentru casă și timp petrecut la serviciu sau în carieră. Cine sunt eu la mine acasă, cine sunt eu pe scena publică. Luna plină aici în Berbec spune gata, stop joc. Este timpul să devii conștient de cine ești. Este timpul să-ți dai seama că nu mai ești cel dinainte, ci că acum ai un rol în familia ta, că poate cariera nu mai este la fel de importantă sau că poate ți-ai neglijat familia. Sau este timpul să te gândești acum că am o familie, ce fac pentru ea, cum pot să-mi susțin familia, cum pot să-mi ajut și eu familia. Aici în Berbec se regăsește nodul nord. Pentru următorul an și jumătate, cariera va deveni importantă pentru voi. Va trebui să faceți ceva. Sau va apare acum în minte ideea unei schimbări, tocmai pentru că
Aveți o casă de susținut și o familie de susținut. Eu vă doresc tuturor să aveți o lună minunată și să vedem acum care este energia cărților oracol. Și ne-a apărut prima carte care vorbește despre vindecare. Te reconectezi cu natura ta interioară adevărată, cu eul tău autentic. Da, este o lună în care vă puteți vindeca, în care Venus din casa a doua din Leu vă duce către suflet și vă redă stima de sine. Vă aprinde reflectorul, vă pune atenția pe ceea ce iubiți cu adevărat. Pe cine iubiți voi cu adevărat? Persoana care v-a făcut să străluciți sau alături de care v-ați simțit voi, eul vostru adevărat, voi autentici. Și vă împinge către vindecare. Vă puteți vindeca relațiile de iubire, vă puteți vindeca relațiile cu familia, vă puteți vindeca stima de sine și puteți prinde curaj în cariera voastră, pe scena publică, pentru viitorul vostru. Percepție. Dincolo de vălul iluziilor. Și aici avem marcaj pe chakra gâtului. Acea activitate pentru voi din casa voastră a treia, luna nouă din Fecioară, vă spune după cum urmează. Fii sincer cu tine. Ce vezi? Ce vrei? Cine vrei să fii? Cu cine vrei să vorbești de fapt? Cine te face fericit? Cine te susține? Cine gândește la fel ca tine? Pe de cealaltă parte, percepția înseamnă sunt naiv sau îmi găsesc fericirea în exterior sau mă raportez la relațiile mele cu ceilalți ca să-mi găsesc fericirea. Dacă cineva este supărat pe mine, mă simt și eu necăjit. Dacă cineva este bucuros, și eu mă simt bucuros. Este momentul să schimbați percepția în perspectivă și să vedeți imaginea de ansamblu pe care vă oferă vouă Jupiter din casa 11. Uită-te bine la viața ta de acum. Este asta ceea ce îți dorești în viitor? Ești cu adevărat fericit? Să vedem mai departe. Pădurea fermecată, mister, magie și bucurie, inspirație, entuziasm, optimism. Luna aceasta poate veni pentru voi, către voi cu optimism. Vă activează această casă a doua care v-a făcut pe voi în trecut să zburdați. Vă poate aduce înapoi alături o persoană care v-a făcut să zburdați. Sau voi vă regăsiți în voi bucuria care vă face să zburdați. Vedeți punct ochit, punct lovit, vedeți cu claritate exact, cu exactitate lucrurile care vă bucură și ce aveți de făcut de acum pentru viitorul vostru. Mai departe, casa, după cum spuneam, și aici avem o scoică sau spirala vieții. Casa mea, unde mă simt acasă și alături de cine mă simt acasă. Împărăteasa și hierofantul. Poate unora dintre voi nu vă merge bine acasă sau în relația de cuplu și este un moment prielnic să faceți ceva, să vindecați această relație sau să vă vindecați sufletul de un atașament pe care îl aveți și să mergeți mai departe pe un drum separat de oamenii care vă produc suferință pentru că în altă parte vă găsiți jumătatea mai bună sau iubirea adevărată. Alt mesaj pentru voi în septembrie. Tot ceea ce strălucește, masca jos și numărul 16. Vă îndepărtați de blocaje financiare, vin înapoi către voi banii pe care îi meritați sau puteți accesa banii la care visați acum sau în afaceri, la locul de muncă, la serviciu, primiți banii, primiți creșteri la salariu. Crește venitul vostru, bugetul vostru, în sfârșit aveți claritate. Pentru alții dintre voi aici, legătura cu casa a doua se face și prin casa întâi și prin casa a șasea și prin casa a șaptea. Sunt alături de oamenii potriviți care mă ajută să strălucesc. Dacă nu, este timpul să fac ceva. Să vedem mai departe pentru RAC septembrie la nivel de relații. Veți avea o decizie de luat în această lună. La nivel financiar, să vedem relații, planul financiar, planul emoțional pentru RAC septembrie. S-a întors bucuria.
O bucurie neașteptată. Vă bucurați, îndepărtați o frică și o teamă. Unii dintre voi sunteți într-o perioadă sau ați fost într-o perioadă în care ați tăcut, ați analizat, ați fost în introspecție sau oamenii la care vă gândiți voi s-au retras de frică, de teamă. Altora dintre voi v-a rămas sufletul și gândul la cineva cu care poate ați fost într-o relație și v-a bucurat foarte mult, dar din frică și din teamă cumva v-ați despărțit, ori voi, ori persoana aceasta s-a temut. Pentru alții dintre voi v-ați găsit aici strălucirea și sufletul pereche, dar făceați parte dintr-un trio amoros și cumva de frică sau dintr-o convingere a voastră personală v-ați retras din acea conexiune. Iar pentru alții dintre voi, neclaritatea aceea, lipsa de comunicare din casa a treia, în Fecioară, da, Mercur în Fecioară, luna nouă din Fecioară, acum vă aduce bucurie. Vă reconectați cu cineva foarte drag vouă. Ce înseamnă 2 de spade aici? Ce ne aduce 2 de spade aici? Asul de cupe, iubirea voastră adevărată, care înainte s-a temut sau voi v-ați temut când ați întâlnit-o. Se aplică și așa și așa. Vă puteți reconecta cu omul pe care îl iubiți. O persoană dragă vouă conștientizează în această lună cât de mult vă iubește. Voi conștientizați alături de cine locuiți, alături de cine sunteți, vă recăpătați bucuria de a trăi sau în sfârșit vă este clar pe cine iubiți. În sfârșit omului la care voi vă gândiți, îi este clar că vă iubește. Ce ne duce eremitul? 8 de bâte, posibilitatea să vă reconectați, comunicare multă, comunicare în iubire, declarații de iubire. Spun te iubesc și aud și eu te iubesc. Pentru alții dintre voi o călătorie alături de omul drag sau o călătorie către omul drag. Cineva vine de la drum să vă vadă, voi călătoriți. După o lungă perioadă, da, reușiți, ați luptat mult și acum în sfârșit reușiți. Aveți puterea, aveți forța să înfruntați o situație sau cineva acum are forța să înfrunte o situație, să vă spună că vă iubește, are curaj. Ce aduce 3 de cupe? Soarele, o lună extraordinar de bună pentru voi, veți avea bucurie la nivel de relații, veți simți că țopăiți de bucurie, vă veți simți ca un copil. Soarele este guvernatorul leului și leul este în casa voastră a doua unde Venus își reia mersul direct. Planeta iubirii în semnul leului, cu Mercur în Fecioară în mers direct și cu luna nouă din Fecioară aduc vouă iubirea de suflet în această lună. Îndrăgostiții. Veți simți fluturi în stomac în această lună. Wow, ce a sărit din pachet! Exprimă-ți dragostea. Vă reconectați cu cineva care, după cum spuneam, spune te iubesc și eu te iubesc. Sau dacă iubiți pe cineva și nu ați avut curaj înainte, acum este un moment foarte bun pentru că energia cosmică vă susține. Pentru alții dintre voi, persoana la care vă gândiți voi prinde curaj și își exprimă iubirea față de voi. Pentru cei care sunteți în relații stabile, veți avea o lună foarte bună la nivel de iubire. Copiii sunt iarăși aici o temă. O relație foarte bună cu copiii, copiii vă iubesc, vă împăcați cu copiii, vorbiți cu copiii, vă vizitați copiii sau vă veți simți ca un copil în iubire, veți zburda precum un copil de dragoste, de drag, de bucurie. Mai departe, la nivel de plan financiar, plecați într-o călătorie care va aduce succes unii dintre voi. Faceți o schimbare la nivel de carieră care vă împlinește sufletul. Găsiți o soluție să rezolvați niște lucruri la nivel de plan financiar pentru familie. Luați niște decizii pentru viitorul vostru, din iubire pentru familia voastră sau pentru voi înșivă. Aveți parte de oameni buni în jurul vostru, alături de care puteți lucra sau cu care puteți colabora în această lună, să găsiți soluții, să vă creșteți afacerea, să fiți promovați, primiți o veste bună la serviciu, nu știu, colaboratorii, șefii, oamenii cu care lucrați sunt mai disponibili, mai maleabili, mai înțelegători,
Vin aici către voi niște bani, aveți o reușită care vă încântă sufletul. Ce spune 6 de spade aici? Faetonul, mișcare, reușită, voi puneți lucrurile în mișcare și unii dintre voi puteți cumpăra o casă, alții dintre voi puteți accesa un credit, face o afacere, primi o promovare. Foarte bună energia. Și 10 de monede, îndrăgostiți, iarăși o alegere, parteneriate care dau roade, care sunt bănoase în afaceri, un contract de muncă corect, așa cum vă doriți voi, așa cum ați așteptat de mult timp. La nivel de plan emoțional, aveți regina de monede, 10 de bâte și 7 de bâte. Ați avut un conflict interior voi cu voi înșivă în relația voastră care v-a epuizat. Ați muncit foarte mult, munciți foarte mult, sunteți foarte obosiți, depuneți foarte mult efort pentru voi și familia voastră, unii dintre voi. Pentru alții dintre voi, poate ați intrat într-o căsătorie sau într-o relație pe care ați crezut-o într-un fel, dar s-a dovedit a fi nu ceea ce a apărut inițial și acum puteți să vă vindecați, puteți merge mai departe către alt drum, către o nouă iubire. Pentru alții dintre voi ați rămas cu gândul la o persoană care a fost totul, v-a fost totul. Sau acum cineva în sfârșit, după o lungă perioadă de așteptare, vă vede ca pe regina de monede, ca pe persoana potrivită alături de care să își poată forma un cămin. Medical, luptați cu o afecțiune la stomac sau este important să aveți grijă la alimentația voastră, este important să aveți mai multă grijă la sănătatea voastră, să vă mișcați mai mult pentru că sunteți sedentari. Probleme poate pe la articulații care se pot rezolva. Ce ne spune 10 de bâte aici? 2 de cupe. În sfârșit, viața voastră amoroasă ia o altă turnură. Stați față în față, ieșiți la o întâlnire cu cineva drag, cu cineva care vă iubește și pe care îl iubiți. O reconectare cu un suflet pereche, poate din trecut, care a fost, iată, blocat anterior și v-a creat multe neplăceri acest blocaj. Ați luptat mult, dar veți reuși să vă reconectați cu această persoană, unii dintre voi. Poate voi iubiți pe cineva, dar sunteți căsătoriți cu altcineva și în sfârșit puteți ajunge să vă vedeți cu persoana pe care o iubiți. Și acest lucru se poate aplica aici. Și în alta preoteasă. Unii dintre voi poate ați avut o relație ascunsă, ați ținut-o doar pentru voi, pentru că această persoană era și ea căsătorită. Și în sfârșit puteți face un pas înainte, vă puteți reconecta, puteți afla vești de la această persoană. Sau Uranus din Taur, din casa a 11-a, vă face conștienți de faptul că poate nu sunteți în relația potrivită în acest moment și aveți clar niște termeni de comparație acolo pe care doar voi îi știți. Împăratul. Veți avea o lună foarte bună, veți fi foarte stăpâni. Cumva această energie a lunii septembrie vă reamintește vouă de ceva ce s-a întâmplat în trecut și vă redă forța. Vă recăpătați forța, vă recăpătați elanul și puterea să faceți lucrurile așa cum vi le doriți voi. Talismanele. Veți fi foarte atrăgători, foarte frumoși. Cineva vă vede atrăgător, cineva vă vede frumos. Vă aranjați, nu v-ați mai aranjat de multă vreme, eliminați această karmă, această tristețe. Vă cumpărați lucruri noi dacă până acum nu vi le permiteați. Un căluț, pasiune, o întâlnire, o pasiune care până acum v-a măcinat, ați visat cu ochii deschiși la cineva și voința sufletului vostru se îndeplinește. O mare pasiune aici poate renaște pentru voi în această lună. Cineva care vă este în linia de destin. Noroc! Se întoarce o situație, se rezolvă o situație. Avem numărul 4, împăratul, iată. Veți depune un efort, ceva foarte stabil vine pentru voi aici, semnul vostru, semnul racului, cineva cu care nu v-ați văzut de mult timp. Se poate reconecta cu voi aici. Lumea, Jupiter retrograd, faceți planuri noi de viitor. Vă treziți la viață, vă treziți la realitate, deveniți serioși, vă susține energia în ceea ce doriți să întreprindeți.
cineva la care ați visat și v-ați consumat. Poate unii dintre voi ieșiți dintr-o relație acum pentru că nu mai duce nicăieri. Alții dintre voi puteți repara o relație pentru că energia vă susține și vă dați seama că acolo este iubire. O iubire divină, sănătatea voastră, o iubire de suflet pereche cu care v-ați mai întâlnit anterior. Steaua voastră strălucește, drumul vostru este deschis, atenție la sănătate sau o relație care a fost înainte acidă sau o relație la care nu puteați ajunge, acum poate deveni realitate. Avem un fluture, treceți prin transformare. Auziți lucrurile pe care doriți să le auziți. Cineva vă vorbește blând, vă vorbește frumos. La serviciu se mișcă lucrurile, vedeți progres în acea direcție și avem o inițială Z. O întoarcere de situație. Ceva ce nu sperați că se mai poate întâmpla, se întâmplă acum. Relația cu familia, cu rudele se îmbunătățește. Avem o inițială F aici. Bufnița. Depășiți o karmă, învățați o lecție, ați devenit mai înțelepți. Nu mai credeați în iubire, dar uite că iubirea există. Iar aici avem ceva legat de copiii voștri. Copiii sunt în fața unui nou început sau aveți așa apăsări din cauza lor pentru că sunt încăpățânați sau greu fac niște lucruri sau, nu știu, sunt ei cumva ușor mai atipici, mai dificili, dar luna aceasta lucrurile vor fi mai bune. Din nou o inițială F, o schimbare de frecvență, ceva ce sperați sau ce doar sperați înainte devine realitate, o cheie, o șansă, mergeți cu încredere înainte. O altă cheie, o altă șansă. La luna nouă puteți comunica cu cineva. Lucrurile se îmbunătățesc pentru voi, cineva vă corespunde, niște talismane norocoase, noroc și o karmă. Cineva cu care aveți treabă în viața asta apare sau reapare în calea voastră. Eliminați o karmă și vă eliberați de niște obstacole, de un blocaj major din viața voastră și vă veți simți mai liberi, mai bucuroși în această lună. Eu vă doresc tuturor să aveți o lună minunată, să fiți iubiți și fericiți și să ne reauzim cu bine și data viitoare. Pa, pa!